Hai, noroc. Ce? Ce, mă? Ți-a picat fața, este? Ia uite-l, mă. Asta e mașina ta, Nicule? Nu e a mea. Doar o pregătesc așa, îi adaug ultimele atenții ale mele ca să o fac cadou ție, mă! Băi, ce glumezi ești! Bă, să nu te dă ochi, să nu te glumezule! Băi, bravo, ce să mai... Deci, bravo, bă, mașină, automobil de... Ușor, nu? Bă, spune, patro? Normal, ce ai? Na, Ba da, descalificat din start. Adică ce, nu, mă? bă, nu există, bă. Pentru mine mașina decât de la limuzină în sus. Asta... Bă, băiatule, băi, dacă tu ai conduce și are elibera ăștia rovinetă pentru o zi, tu n-ai avea bani de sărac ce ești să cumperi nici măcar pentru o oră, o săracule care ești. Băi, ce mă bucur că-ți merge bine, bravo! Bă, ce faci? Bă, ce? Ce faci, Ce-a făcut, mă? Nu, gata, să luăm mâna! Păi, bravo, bă, ce să mai? Da, bine. las-o, că... Gata, oh! Hai! Deci pe caiet nu mai dăm. Degeaba te-ai așezat. Da, mă, dar cine s-a așezat? Că nici nu m-am așezat. Eu, veite, eram în trecere să le trag un pic sufletul, că știi câtă treabă am? Deci eu am plecat de la și mă duc am o lucrare foarte important. Ia uite, băi, ce târziu e, că trebuie să și plec. Wait for the toilet. Ok. Okay. Okay. Take care with the, driving the wheel and contact when police around here. Wow. Nice to meet you. Hai, mai dă și mie o bere între aia așa frumoasă ca tine. Ha? Dorele, ce faci, mă? Chiar la tine vedea, bă, ce coincidență, bă. La mine, mă? Da, mă. De ce? Hai că te iau direct, așa, repede. Am acces la o aplicație de la NASA, mă, o aplicație americană secretă. O folosesc ăștia ca să scaneze oamenii care are putere telepatice de-astea, înțelegi? Nu mă întreb de unde am parola? De unde ai, mă, parola? Așa, bă, bine că m-ai întrebat. Da. De la vărul meu din America, care lucrează la NASA, înțelegi? Și vărul meu ăsta are boală pe Trump. Că Trump nu ne-a dat nouă vizele la român să plecăm în America. Aha, da. Și vreau să te scanez pe tine, că eu știu sigur că tu ești singurul de aici din Fierbinți care are putere telepatice. Adică cum, mă? Adică tu spui o dorință, becul pulpie de câteva ori și înseamnă că ți se îndeplinește dorința. Ca lumea. Da, acum trebuie să te scanezi, că să faci noapte în America și să oprești aplicația. Da, mă, gata, mă, bag, ce trebuie să fac, da? Te faci, e cu abonament, e cu 50 de lei, că trebuie să trimit lui vărul meu 50 de lei, iese pe pierdere, că îi schimbă din lei, îi schimbă în dolar, dar iese pe pierdere. Așa. Ia uite, da. Și acum ce trebuie să fac, mă, acum? Nimic, tu doar stai nemișcat. Eu te scanez și vedem exact cum este. Bă, dar ce bine că te-am prins, bă. Ia stai. Da, bă, ce, bă? Ai puteri supranaturale telepatice. Da, mă, să văd și eu. Ia, bă, că s-a oprit asta, că s-a făcut noapte în America. Ca lumea. Bravo, bă, Dorel. Hai, pa. Sănătate, fai de capul, am puteri. Tu ne-am dat ție că am puteri să le facem pe la Și apucă-te să faci actele alea, da? Și mare grijă de unde tai, că dacă mă apuc eu să tai, nu te văd bine. Hai, executarea. Bă, Vasile, ce are, mă, domn șef cu mine? Păi ce are, mă, domn șef, cu tine? Păi, tu mă întrebi pe mine? Eu te întreb pe tine, că de asta am venit, să mă lămurești. Ce are domn șef cu mine? Păi cu ce să te rămâne, mă, că nici măcar nu știu despre ce e vorba. Ei, nu știi, cum să nu știi? Păi e manevra ta asta, cum să nu știi? Tu l-ai pus. Ce manevră, mă? Asta ce face el, că mă aleargă prin tot satul. Că vezi, Doamne, ci că el vrea să mă slujească pe mine. Adineauri, abia a reușit să mă furișez încoace la tine și Sabin. Eram pe stradă și a trecut coțelul cu bicicleta și s-a luat după el, că altfel nu reușeam. Deci, Vasiliu, eu te rog frumos, pune-i lesă, pune-i boniță, ține-l din scurt, că așa nu mai merge. De o dracu de treabă, păi dar nu mai poți să mergi prin sat de frica lui Robi? Robi, mă? Da.
dracu ai, mă, ce ai pățit, mă, ce s-a întâmplat de bați așa ca nebunul? S-a întâmplat că m-am săturat să fiu sărac, fiicele. M-am săturat ca toți obosiții să mai ia la pertu. Ce, mă? Și mai e ceva. Mi-am dat seama și de ce sunt sărac, fiicele. Bravo, mă, bine că ți-ai dat seama. De-aia bați tu așa de mă trezești ca la război? Că ai aflat tu de ce e sărac? Uite, mă, sticla aia de țuică, mă. Mai dă o dea cu de sticlă de țuică, că nu despre asta este vorba acum. Dar despre ce e vorba, mă? Despre ce e vorba? Despre viață, despre viitor, despre anturaj. Păi, ești prost. Da. Da, da, fiișel. Și cel mai rău este că sunt și sărac. Așa, bravo. Și ce, acum ai aflat? Așa meri. Meriți să mă iei la mișto. Dar nu te obosi că s-a fost al prost înaintea ta, că ai făcut deja chestia asta. Haideți să revenim la discuția care vorbeam. Viață, viitor, anturaj. Ce anturaj, mă? Care anturaj? Uite o întrebare foarte bună. Mă, cine este prietenul meu cel mai bun, fiișel? Eu? Bravo! Și deci tu ești anturajul meu, ca să ne anturăm. Deci suntem anturaj, așa. da? Dar atenție, tu ești și cel mai sărac prieten al meu. Înțelegi? Anturaj, sărac, adică coincidență? Eu cred că nu. Chiar și așa. Și atât ai de zis? Că chiar și așa, adică altceva cap la cap, nu mai pui și tu alte lucruri? Mă, dacă vrei să spui ceva, zi, bă, direct ce mă e așa pe ocolite, mă, pe cirești. Zi ce ai de zis. Bă! Din cauza ta sunt sărac. Din cauza ta, bă, n-ai viziune, n-ai planuri, n-ai nimic din chestiile astea, n-ai ambiție, n-ai absolut nimic, fiicele. Stai toată ziua și vegetezi, stai toată ziua și dor pe tine. Bă, cum să mă ridic eu dacă tu mereu mă tragi în jos? Ce, mă? Bă, vreau și eu un prieten bogat. Că mă duc la el cu o idee să zică, bravo, Lentano, îmi place ideea, ia 1.000.000 de euro, hai să o facem. Nu așa să te găsesc mereu, că dormi. Vii cu o idee, tu dormi. Da, mă. Da. Așa e, mă. Are dreptate.